Bună dimineața tuturor! Cred că sunteți bucuroși ceea ce ați văzut și ceea ce vedeți aici. Și vreau, înainte de a discuta și de a vă explica anumite chestiuni și condiții cum o să fie la târgul nostru, vreau să vă întreb ce ați văzut până în momentul de față aici. Cum vi se pare? Frumos! Ăsta este târgul vostru. Ăsta este târgul vostru al comercianților, indiferent de etnie, ca să se înțeleagă bine treaba. Pentru că și în târgul, fostul târg, și în actualul târg, și în toate târgurile din țară, nu există culoare politică sau pe criterii etnice. Nu vreau să vorbesc foarte mult, doar am zis că trebuie să știți că începând de astăzi, noua voastră locație este pe care o vedeți. Avem aproape 3 hectare de teren, cu peste 600 de locuri cei care vin sâmbătă și duminică, 500 de locuri pentru comercianții care sunt în fiecare zi de luni până luni. Nu mergem noi să facem contre cu nimeni. Există o lege frumoasă pe care vă spun și vouă, legea concurenței. În România sunt mai multe târguri, în Craiova sunt mai multe magazine, nu poate să fie, cum spuneam și data trecută, doar un singur magazin de încălțămini. Poate să fie 100, cum sunt și moluri. Nu avem noi treabă cu nimeni. Noi avem o singură misiune. Să venim în târgul nostru, să aveți locul vostru asigurat, să aveți protecția voastră și să vă simțiți cu toții bine, așa cum au fost și alte vremuri când voi vă simțeați bine. Târgul nostru de la Făcăi este făcut de acum o lună, dar pentru că nu, așa s-a hotărât ca începând de astăzi să fim aici, așa am făcut. Avem toate condițiile. În această zonă, ca să știe toată lumea, n-aș vrea să supărăm pe nimeni și nici nu vreau să dau nume, în această zonă, vecinii noștri din stânga au cel mai mare centru agroalimentar din Oltenia, cel mai modernizat, cel mai frumos, cu un lanț de magazine, ați văzut că ați trecut pe acolo, cu un lanț de fel și fel de magazine alimentare și nealimentare, farmacii, calmangerii și așa mai departe. În dreapta noastră avem cel mai mare depozit de cherestea din Oltenia. La intrare în târg sunt peste 700 de locuri de parcare în afara târgului. În târgul nostru aici avem 153 de locuri de parcare pentru clienți, iar pentru voi, comercianții, aveți locurile voastre stabilite când veniți cu mașinile, să nu mai stați în emoții sau cu teama că o să vă ridice cineva mașina sau să vă lovească mașinile. Deci aveți toată garanția că și siguranța că aveți fiecare atât locul vostru unde vă comercializați marfa, cât și locurile voastre de parcare. V-am făcut o toaletă cu 8 locuri, 4 pentru femei, 4 pentru bărbați. Vreau ca toți să înțelegeți că fiecare trebuie să-și facă curățenie la locul de muncă și omul sfințește locul. Trebuie să știți treaba asta și trebuie să ne facem curățenie absolut fiecare comerciant. În dreapta târgului sunt prietenii noștri cu chioșcuri alimentare și nealimentare. În partea asta se vor instala cei cu magazinele alimentare, restaurante, baruri și așa mai departe. Este deja o mare terasă, un restaurant cu cei mai buni mici din Oltenia. Avem toate condițiile, avem toate acreditările. Nu ne permiteam să venim pe un loc neautorizat. Avem toate autorizați, ca să moară cârcotașii, spun treaba asta. Și la momentul potrivit, când o fi nevoie, când o să facem o inaugurare mai mare,
dar nu acum. Acum ați venit, v-ați primit locurile. Ăsta este cadoul pe care eu vi l-am oferit. Un loc important, un loc frumos, unul din cele mai mari, repet, târguri din Oltenia. V-am rugat atât pe cei cu dulciuri și cu fiare și cu ce sunteți aici să veniți cu soluții, să veniți cu idei, cum vreți să fiți așezați. Eu m-am conformat atât zona celor care vin de luni până luni, adică dumneavoastră, să facem shop-urile și zona asta pentru comercializare așa cum ați vrut voi. Bineînțeles că n-am făcut fără autorizație de construcții, n-am făcut fără autorizație de la ISU, n-am făcut și ne permitem să facem, și mai ales eu, pentru că vin de la o școală de undeva, nu dau nume, de unde am învățat ce înseamnă ordinea și disciplina. Le mulțumesc celor care m-au ajutat să înțeleg ce înseamnă această cultură frumoasă a educației și a civilizației. Așa vreau să fiți și voi, să nu vă supărați pe mine că vă învăț pe unii că trebuie să facem curat, că trebuie să măturăm, că trebuie să ne facem frumos. Nu vreau să mai dăm, să lăsăm loc de interpretare pentru cârcotați să spună că noi țiganii, pentru că aici sunt foarte mulți comercianți români. Și din păcate, românii comercianți sunt asimilați cu noi. Nu contează, am spus, în acest târg vin toți, indiferent de nație, de rasă, etnie și nu ținem cont de anumite persoane care sunt mai frumoși sau mai puțin frumoși. Deci nu există în niciun fel de discriminare. Ați luat aproape 300 de comercianți, deja v-ați primit locuri. Aici sunt locurile voastre. Se vor construi în cel mult 15 zile încă 200 de astfel de shop-uri. Niciunul nu veți pleca de aici astăzi fără a nu primi câte un loc. Vă convine? Da! Deci, ca să știți treaba asta, nu am nimic cu nimeni, așa cum nici la celălalt târg n-am avut absolut nimic cu nimeni. Voi de la mine ați primit câte ceva în viața asta. Eu de la voi am primit doar respect. Altceva nu. Locurile și taxa va fi la fel cum a fost la Târgul Municipal din Craiova. 1 leu mai mult. Până la urmă, iertați-mi termenul, va fi un târg mai degrabă social. Adică să fie târgul nostru bun pentru toate genurile de comerț și de oameni. Și pentru buzunarul fiecăruia ca să-și permite. Nu există, lăsați zvonurile, nu mai aplecați urechea. Noi ne vedem de treaba noastră, trebuie să ne vedem de drumul nostru. Așa cum v-am spus de fiecare dată, eu am grijă de voi, eu am grijă ca voi să fiți implicați în proiectele noastre pe cultură, educație, integrare și așa mai departe. Aduceți-vă aminte că la fiecare o lună de zile, printr-un parteneriat pe care l-am cu evidența persoanelor la nivel de județ, v-am adus laboratorul mobil și v-am făcut cărți de identitate. Iar cărțile de identitate nu există niciodată un contracost sau cost la negru, decât taxa statului. Deci eu sunt singurul din țară care v-am pus la dispoziție un laborator prin evidența persoanelor, care le mulțumesc și pe această cale, și v-am făcut acte de identitate, nu carte provizoriu, ci carte de identitate. Pentru că foarte mulți dintre voi o să mă întrebe, că o să vadă live-ul nostru, o să vadă toată țara, o să mă întrebe, dar ce e, domnule, așa de complicat să faci o carte de identitate? E, uite că o carte de identitate nu se face decât numai dacă ai acte de proprietate. Ori noi, romii, nu prea avem acte de proprietate. Da? Dana, voi toți, Alin, care sunteți aici, poți să spui ceva? Aveți ceva de adăugat, de completat? Da, am completat, că ne-ai ajutat întotdeauna și fiind tu președintele romilor, am mâncat o pâine după urma ta. Să știi ceva, da, foarte bine din partea ta, să știi că aici nu mai este vorba de președinte, nu mai este vorba de că ați mâncat o pâine după urma mea.
Eu trebuie să mulțumesc unor oameni care au avut grijă de-a lungul timpului să vă facă să vă creeze posibilitatea de a avea un loc de unde să vă câștigați existența. Fetelor, tot ce ați auzit vă convine? Da. Ia să vă văd! Ia să vă văd! Cineva care vrea să mai vină cu completări? Eu. Ia să vedem. Cu completare, șeful. Am fost foarte mulțumită de dumneavoastră. În primul rând ne-ați ajutat enorm de mult. Ați fost lângă noi și ne-ați dat un loc de muncă, care unii dintre noi nu are și de aici câștigă existența familie, copiilor și vă mulțumim din suflet. Doamne ajută, să vă dea Dumnezeu sănătate. Hai, luați-vă locurile, faceți-vă, simțiți-vă ca la voi acasă, pentru că e casa voastră. Să vă dea Dumnezeu sănătate.